Mann, Bundeslager, Flore di Termonich, Botten Fiorato, Gestigarten Genich, Cias de Rugo, Pressemon, Si desbatter incordato, Fiamat, Ciumpia de Spaimo, Tutta Volta, Stelato, Vestigio, Meniri, Cusa Tuata, Pincunta, Pentale, Condamnare. Iar pe celălalt pahar, un pahar stătea în față și sus privea îngrozit. Tot veninul omenirii trebuia acum sorbit. Tot noiam de o strângă din strivechii cetăți, ce stăteau în negru clopot ceasul aspre judecăți. Toată zgura sângerândă din cuptorul Moloch, toată ura unui Haman și unui Antioch, toate petele de sânge de pe vulturul roman, de pe mâinile lui Nero și ale lui Diocletian. Tot ce-a strâns și ce va strânge vechiul șarpe ca chiufeu, de la sângele lui Abel până la păcatul meu. Vai, ce clocot, ce urgie, ce mocirlă fără fund! Tată, strigă noapte fiul, tată, voi le răspund. Ție toate scuputință, n-ai măsură, n-ai hotar. Tată veșnic, depărtează de la mine acest pahar. Dar în celălalt aler, iată, plin de sânge pe obâlc, cavalerii morți în mână, îi de duhul din adânc. Subt de secol căinței trece în covoiata Adam, Noie trisărind de râsul și bat jocura lui Ham. David, în zadar ștergându-și pata de pe brațul drept, și-n fum de idol trece Solomon. Cel înțelept. Trec martiri, profeți și preoți, toți cu sufletul pătat, căci pe lumea asta nimeni n-a trăit fără păcat. Dar să ardă ghenă Iacov, David, Daniel, și acum iată-i față în față o năpârcă și un miel. Ce întreg privește lupta, cine va cădea răpus? Și broboane mari de sânge cad pe fruntea lui Iisus. Sfinte Tată, strigă fiul, calea nu-i spus de grea. Totuși, facă-se, Părinte, gândul tău în voia mea. Osana, răsună cerul, cântă îngerii în văzduh. Se-mi pun în biruință, dar Iisus în duh. Pot să fie acum ostașii, iată-i, victima și-aleg. Dar Iisus acum e gata de să fie paharul întreg. Și pe creștetul Golgotei, sus, între pământ și cer, vor da cea din urmă luptă, mielul blând și Lucifer. Iar când Iosif va desprinde trupul Sfântului Oștean, nevăzut, pe crucea goală, va rămâne întins Satan.